Hei, aș vrea să te întreb ceva. De câte ori ai spus săptămâna asta, nu am timp? Nu am timp de sport, nu am timp să citesc cartea de stă de 3 săptămâni pe noptieră, nu am timp să încep în sfârșit proiectul acela la care visez de ani de zile, nu am timp pentru mine, nu am timp de nimic, nu am timp decât pentru îndatoririle zilnice. Sună cunoscut, nu-i așa? Simțim asta în fiecare zi. Ne uităm la agenda plină, la mail-uri, la responsabilitățile de la job, de acasă, dar ce-ar fi dacă ți-aș zice că toată povestea asta, nu am timp, este de fapt doar atât, o poveste. Poveste care poate este cea mai mare minciună pe care ne-o spunem și pe care am ajuns să o și credem cu sfințenie. Bună, sunt Diana Todoruț, coach și terapeut prin hipnoză și astăzi la despre trup, minte și suflet nu vreau să-ți promit încă un life hack despre cum să mai înghesui ceva în agenda ta, nu, astăzi facem ceva mai util. Demontăm povestea asta și o să vedem de ce a devenit o mantră și cum putem încet și conștient să o rescriem. Deci, de ce spun că este o poveste? Gândește-te la asta. Când spui constant, n-am timp, nu am timp, creierul tău te ascultă și zice, am înțeles șefa, misiune primită. O să-ți arăt acum și îți pun pe tavă toate motivele pentru care ai dreptate, nu ai timp. Și începe să filtreze realitatea, vede doar obstacolele, doar motivele pentru care nu se poate. Și atunci ce-ți spui tu în capul tău, nu am timp, devine o profeție care se împlinește singură. Adevărul este că timpul nu se găsește ca o monedă pe stradă. Timpul se creează și nu e vorba de a crea mai multe ore într-o zi. Toți avem aceleași 24. Este vorba despre alegerile pe care le faci, despre cum să folosești aceste ore. Cel mai adesea, când gura noastră spune nu am timp, inima noastră spune de fapt altceva, un limbaj codat pentru mi-e teamă să nu dau greș, sunt atât de copleșită încât nu știu unde să încep. Nu cred că merit să-mi aloc acest timp. Sau pur și simplu, și asta este în regulă, acest lucru nu este o prioritate reală pentru mine acum. Bun, dar acum dacă toți avem 24 de ore, unde se scurg ele? Și acum vreau să demascăm împreună 3 dintre cei mai mari hoți de timp și de energie. Hoțul numărul 1 este capcana lui a fi ocupat. Am ajuns să punem semnul egal între ocupat și important. Ne umplem zilele cu task-uri de fapt mărunte în esența lor, scroll infinit pe social media, cu răspunsuri la e-mail-uri care de fapt nu sunt atât de urgente și ne ținem în permanență într-o stare de a face ceva. Și la sfârșitul zilei, când tragem linie, realizăm că de fapt nu am avansat deloc, nu am făcut nimic pentru lucrurile care sunt cu adevărat importante pentru noi. Hoțul numărul 2 este energia care parcă se scurge printre degete. Adesea, problema nu este managementul timpului, ci a energiei pe care o avem. Poți avea ore libere, dar dacă ești epuizat, fizic și mai ales mental, acele ore sunt pierdute. Un somn prost, o alimentație haotică, poate relații care te storc de vlagă și despre toate astea vreau să vă vorbesc în detaliu în alte episoade separate. Deci toate acestea sunt ca niște găuri negre care îți sug energia, combustibilul. Și fără combustibil, un motor nu pornește, oricât de mult timp ai avea la dispoziție. Și hoțul numărul 3 este frica de a nu fi perfect sau a nu fi destul de bun. Și ăsta este cel mai subtil hoț, pentru că ne face să amânăm să ne apucăm de visul nostru pentru că ni se pare că e ceva imposibil de atins. Ne spunem nu am timp, dar de fapt gândim poate nu am timp să o fac perfect și pentru că știm că nu există perfecțiune, că doar știm lucrul ăsta, alegem să nu o facem deloc. Dar
Nu vreau să vă las numai cu teoria, că cu teoria nu faci nimic. Iată 3 pași concreți pe care îi poți face chiar astăzi. Pasul 1. Faci un audit onest al timpului tău. Pentru următoarele 3 zile, de exemplu, ia un carnețel și notează din oră în oră ce ai făcut cu adevărat, cât timp ai fost pe Instagram, cât timp în ședințe inutile, cât timp te-ai îngrijorat pentru lucruri care nu sunt în controlul tău. Doar colectează datele așa cum face un detectiv. Nu trebuie să le judeci, să le analizezi, doar să le strângi. Doar așa poți să vezi cu adevărat unde timpul tău se pierde. Și conștientizarea, să știi că este primul pas, de fapt, către schimbare. Pasul 2 este filtrul pentru daul entuziast sau obligat. Pentru următoarea săptămână, înainte de a accepta orice sarcină nouă, orice invitație, orice proiect, oprește-te o secundă și întreabă-te: este acesta un da plin de entuziasm? 100% da? Dacă răspunsul este nu prea, poate, dar trebuie să fac, atunci de fapt răspunsul real este nu. Învață să spui nu lucrurilor mediocre pentru a putea face pe cele extraordinare. Și pasul 3 este regula de aur a celor 15 minute. Alege visul ăla pe care îl tot amâni, să scrii o carte, să înveți o limbă nouă, să începi o afacere sau poate doar să începi să mergi la sală. Minunat! Și promiteți un singur lucru: în următoarele 5 zile vei lucra la el. Doar 15 minute. Poți să-ți setezi un cronometru, pentru că oricine, absolut oricine, are 15 minute. Scopul aici este nu să termini cartea, să știi deja o limbă nouă sau să ai o afacere funcțională sau mușchi ca șvarții, ci să spargi un pattern, să spargi oboseala, moleșeala, inerția care te ține pe loc și să-i demonstrezi creierului tău prin fapte că mantra "nu am timp" este de fapt o mare, mare minciună. Vezi, de fapt nu este despre a găsi mai mult timp, este despre a face alegeri mai conștiente cu timpul pe care îl avem deja. Este despre a înțelege că sănătatea ta, visurile tale, timpul tău cu tine însuți nu sunt un lux pe care să ți-l permiți după ce ai terminat totul. Sunt de fapt fundația pe care se construiește totul. Timpul tău există, este aici. Așteaptă doar să-i spui ce este cu adevărat important pentru tine. Și pentru că a face alegeri conștiente este un proces și s-ar putea ca odată ce ai decis ce este important pentru tine să apară altă poveste, sora geamănă a lui "nu am timp", acea voce care îți șoptește "da, o să fac asta, dar încep de mâine" sau mai sigur de luni, ca să fie un început perfect. Sună cunoscut, nu-i așa? În episodul următor vom deconstrui exact această minciună, minciuna lui "încep de luni", și vom explora de ce tot amânăm bucuria și progresul și lucrurile bune pentru noi pentru un ceva mai târziu care pare să nu mai vină niciodată. Însă, până atunci, te invit să faci primul pas astăzi. Împărtășește în comunitatea noastră privată Imperfecții Autentici care este acel vis de 15 minute pe care vrei să-l începi. Găsești linkul în descrierea videoului. Acum îți mulțumesc că ai fost aici. Ai grijă de tine și de timpul tău și pe curând!